un autor, Marian Malciu. O poezie, te rog să mă ierți. A trecut atâta vreme, gândurile nu-mi dau pace, inima în piept îmi geme și în tristețe încă zace. Aș dori să-ți cer iertare, chiar de nu ești lângă mine, să rostesc cu voce tare, chit că-mi va fi rușine, tot păcatul vieții mele și greșelile ascunse. Sunt mai multe decât stele și sunt greu a fi pătrunse. Nu e om născut pe lume, știi și tu la fel de bine, fără de un păcat anume ce din facere provine. Toți greșim chiar cu privirea, ori cuvinte necurate, sau cu gândul la iubirea din idilele furate. Doar Iisus curat rămâne, cel venit să mântuiască și din oile păgâne miei neprihăniți să crească. De la El învățătură a rămas iertarea noastră printr-o viață fără ură, prin iubire verde în față. A trecut atâta vreme, vin acum să-ți cer iertare, vin smerit, fără a mă teme, să-ți fac și închinare. Iartă-mi tu înșelăciunea, iartă-mi vorbele prea grele, iartă-mi gândul, slăbiciunea de a mă pierde în cafenele, iartă-mi nopțile pierdute prin atacuri parfumate, iartă-mi serile cernute cu așteptări neonorate, iartă-mi lipsa lângă tine când erai în suferință, iartă-mi gesturi anodine, lipsa mea de cuvință, iartă-mi mângâierea rece și sărutul fără miere, nu-mi lăsa suflet să nece într-un trup rănit cu fiere, iartă-mă să am iertarea celui ce ne-a dat iubirea. Iartă-mă că doar iertarea ne aduce mântuirea. Marian Malciu, pentru voi, te rog să mă ierți. Să aveți o zi minunată, dragii mei. Mulțumesc și pe curând!